Azi e 15 august. S-o cam gătat cu lebenițurile. Am una aici de 6 kg. Cea mai mare a fost 7 kg. Nu a fost ca așa, nu trecut, nu le mai mărs așa de bine. O vie pe aici. Un gogoșare. Ceva vine, mai sunt. Și struguri încep să prindă culori pe aici. Asta e de la aero. I-am băgat în săculeți din ăștia să nu mi mănânce păsările. Aici mai sunt vineche. Ăștia să coc, în curând cop 100%. Și ăștia încep să prindă ceva culoare pe aici. Alt soi. Și ăștia, dar încă mai au. Mai trebuie timp. Și ăștia, prin transparență, încă nu-s gata. Ăștia-s buni. La gust. Sunt aproape copți. I-am băgat și ăștia în saci. Ăștia sunt chiar gustoși, sunt buni la gust. Și alții pe aici. Roșiile nu știu dacă or mai fi ceva. Mai sunt ceva verzi, dar nu știu, să vedem. E dezastru pe aici până el. Sper să se mai coc. Mai sunt de-aștia cherry pe aici. Mulți ardei pe aici. Da. Cam asta e. Anul ăsta nu a fost așa productiv ca și anul trecut.